activist umanitar în zonele în care nu toți oamenii au acces la asistență medicală. Sir, ca și la prezentarea anterioară, voi încerca să traduc. Spune-mi de ei. Suntem atacați de extraterestri care ne dau partea noastră. So it's a real pleasure to be here tonight to address all these young people that are here. I'm glad to be a part of the Science Festival, and I want to tell you my story, a personal story about how science and technology played a role in my life. David este foarte bucuros pentru prezența lui aici, pentru care și-a să se întâlnească cu voi și va încerca să împărtășească să împărtășească din experiența lui și cum știința și tehnologia au ajutat în viață să își urmeze cariera. So when I was young, I grew up in a small town in the middle of the United States. Am crescut într-un mic orășel din centrul Statelor Unite. And I love science, and I love to study about how the world works. Mi-a plăcut știința și mi-a plăcut să învăț despre cum funcționează lumea. And it was with that curiosity and my study of science that I was able to do a number of things. Iar cercetările mele erau științei mi-a permis să fac o serie de lucruri. So what I want to tell you tonight is a little bit of a personal story. One about someone that was able to take what he was given in life and was able to use it, work hard and study hard, and be able to experience many things. O să vă spun cum am văzut eu viața mea, cum am luat lucrurile care mi-au fost date, cum am muncit din greu și cum am putut să evoluez. And I hope that I'll be able to teach people here tonight a couple of things. One is just a short sentence because I cannot remember what you have said. Și aș vrea să le spun celor din această seară, tinerilor, în special două lucruri. First of all, with that foundation of science and technology, you're able to achieve all your dreams. În primul rând, că în aceste fundații puse de știință și de tehnologie puteți să obțineți practic orice. And secondly, it's never too late. Și în al doilea rând, nu este niciodată prea târziu pentru a începe ceva. So this is where I work today. Aici lucrez astăzi într-un spital. I work in a hospital that serves people that are very poor. Care are ca misiune să aibă grijă de oameni care sunt foarte săraci. And this was one of my dreams, was to be able one day to serve the poor. Și unul dintre visele mele întotdeauna a fost să pot să contribui la ajutorarea celor săraci. And this is my dream was to serve people not only in the United States but around the world. De asemenea, am visat să nu limitez ajutorul doar pentru cei din Statele Unite, ci să mă adresez tuturor oamenilor din lume. And so that is what I'm doing today. Și asta fac astăzi. In places like the Philippines, În locuri ca Filipine, in Kenya, in Africa, in Cambodia, in Asia, în Asia, in Haiti, în Haiti, in El Salvador, în El Salvador, in the Ivory Coast, în Coasta de Fildeș, and even places like Iraq. sau chiar în locuri ca Irak. Well, I grew up in this small town, and I went to college during the Vietnam War. Eram tânăr, am mers la colegiu în războiul din Vietnam. And some of us were chosen to go into the military. Iar unii dintre noi au fost aleși pentru a urma o carieră militară. And I was a winner in that lottery. Iar eu am fost unul din câștigătorii acestei loterii.
And so I ended up going into the Marine Corps. Așa că am urmat o carieră în cadrul Bucharest Science. And this is me getting my wings as an aviator. Iar aici primesc semnele de aviator. I spent some time with the Marines flying airplanes. Am petrecut o vreme în cadrul trupelor marine, zburând ca aviator. And also serving on the ground. Sau secund pe pământ. This is the airplane that I flew when I was in the Marines. I found it in a museum. Acesta este avionul pe care chiar am zburat în bucătările mele militare, l-am găsit în întâmplare în muzeu. But after I had served for a while, I kept on with my education. Dar după o vreme, trecută în armată, mi-am continuat studiile. And this is where I went to school to get a master's and PhD in electrical engineering. Iar aici am urmat cursurile și am obținut titlurile de doctorat în inginerie electrică. It wasn't, I had never really thought much about being an astronaut. Nu m-am gândit niciodată că voi ajunge un astronaut. But in 1979, În 79, the space shuttle program began. a început programul navetei spațiale. And because I had studied, Și pentru că studiasem, and also because I had learned about airplanes, pentru că învățasem de ceva despre avioane, I had the qualifications that NASA was looking for. aveam calificările pe care NASA le căuta. And I decided to apply, Și am decis să mă înscriu în acest program. and about a year later, Iar un an mai târziu, I was chosen by NASA to become an astronaut. am fost ales de NASA să devin un astronaut. And like everything that you do that is somewhat difficult, Ca orice lucru din viață care este dificil, you have to study even after you're chosen. trebuie să studiezi, să continui să înveți chiar și după ce ai fost ales. And it took me another 4 years of work Și am avut nevoie de încă 4 ani and studying și de studiu before I was chosen for my first mission. înainte de a fi ales pentru prima mea misiune în spațiu. So my first mission, this is the emblem for my first mission. Aceasta este emblema primei mele misiuni în spațiu. And it was the first flight of the space shuttle Atlantis. A fost primul zbor al navetei spațiale Atlantis. And this was our crew. Acesta este echipajul nostru. And it was a secret mission, so I can't tell you much about it. A fost o misiune secretă, așa că nu pot să vă spun prea multe despre ea. But I can tell you that being my first flight, it was a wonderful experience. Dacă pot spune cum a fost primul meu zbor, a fost o experiență minunată. This is a picture of the launch of my flight. Aceasta este o fotografie de la lansare. And if you can imagine laying on your back on the launch pad with no velocity, Și vă puteți închipui cum este să stai întins în naveta spațială. Fac o mică paranteză, la lansare ești în navetă, ești în poturile de lansare și stai practic pe spate, întins. and at the time of liftoff, 8 minutes and 32 seconds later, you're going 25,000 kilometers per hour and you're weightless. Și în doar 8 minute și jumătate de la lansare treci de la a sta nemișcat la 25.000 de km pe oră, la o viteză de 20.000 de km pe oră și te trezești în imponderabilitate. And you can imagine that you go through a lot in that 8.5 minutes. Lots of vibration, noise, and energy. Vă dați seama ce treci în acele 8 minute și jumătate, foarte mult zgomot, vibrații și o energie enormă dezvoltată de navetă. So one of the most beautiful sights Una dintre imaginile cele mai frumoase is looking back at Earth from space. pe care o vezi este să te uiți spre pământ din navă. And so this is one of those sights. Who knows what is the highest point on the Earth? Cine știe care este cel mai înalt punct de pe pământ? So I heard Mount Everest. Am auzit răspunsul corect. And this is Mount Everest from space. Iată cum se vede muntele Everest din spațiu. So this was my second flight. Acesta a fost al doilea zbor al meu. In 1986, NASA for the first time lost a spacecraft when it was in flight.
În 1986, prima oară, NASA a trecut un echipaj în timpul zborului. It was the Space Shuttle Challenger. Era vorba despre naveta spațială Challenger. And 7 astronauts, all of whom are my friends, were lost. Și 7 astronauți, prietenii mei, au pierit. I was fortunate enough to be on the next flight to go up and return America to space. Am avut onoarea de a mă afla în următorul zbor după acest dezastru, zbor care a marcat reîntoarcerea Americii în spațiu. And this was our crew. Iar acesta este echipajul nostru. And for the first time, we wore these orange suits in space. Iar pentru prima oară am purtat aceste costume portocalii în spațiu. And the reason that we wore them was we felt that the Challenger crew, if they would had suits like this, they might have survived. Iar motivul fiind că ulterior în urma anchetei s-a descoperit că echipajul navetei Challenger, dacă ar fi avut acest tip de costume, ar putea să fi supraviețuit în urma accidentului. These suits serve several purposes. Aceste costume au mai multe scopuri. They had enabled us to have pressure and oxygen in case the cabin exploded. Ne permit să stăm într-o atmosferă controlată, cu presiune normală și cu oxigen în cazul în care cabina se depresurizează în urma unei explozii. We could put a parachute on the back and jump out if there was an accident. Putem să ne punem o parașută să sărim din navă în caz de accident. If we went into the cold water during the winter, we would be able to survive because it provided us protection. Dacă am ajunge în apă, pe timp de vreme rece, am supraviețuit, deoarece costumele sunt izolate pe mine. Fac o paranteză, naveta era lansată deasupra oceanului, se lansă pe duce din Florida, peste ocean ca să nu treacă peste zonele locuite. De aceea, în caz de accident de ceva, echipajul urma să mice în apă. And also it had a special suit that allowed us to withstand high forces of gravity. Iar aceste costume sunt de asemenea similare celor folosite de piloți avioane militare, așa numitele G-suits, care ne permit să înfruntăm accelerații gravitaționale importante. And of course, though, when you get into space, when you actually achieve orbit, you take these suits off. Când ajungi în spațiu și ai ajuns pe orbită, scoți acest costum. So like everything else, they float away. La fel ca orice altceva, ele plutesc. And so you have to catch them and put them into a bag. Așa că trebuie să le prinzi și să le pui undeva folosit. Another picture from space. O altă fotografie luată din spațiu. Can anyone tell me what we're looking at? Poate să spună cineva despre ce este vorba? English Channel, that's close. I'll tell you, this is the Mediterranean, and this is the Atlantic. Am mai zis cineva, aici, cineva, poți mai tare. A zis cineva Gibraltar. And this is Morocco, and this is Spain. De jos este Marocul și sus în dreapta este Spania. Straits of Gibraltar, very good. Este vorba de Gibraltar, de Sfânta Gibraltar. And this is what it looks like when you have a sunset in space. Și așa arată când ai un apus în spațiu. Every 45 minutes, you'll have a sunset or a sunrise. La fiecare 45 de minute ai un răsărit sau un apus. So you're going around the world once every 90 minutes. And you can't see it well in this photograph, but you can see all the various layers of the atmosphere. And this is what it looks like when you return from space. You can see that we've gotten back into our spacesuits. And as you look out the window, you'll see this view that looks very white. It really looks like fire. All that energy that went into getting you into orbit at 25,000 kilometers per hour
drumul ei către orbită, unde se mișcă 25 de km pe oră, has to be given up when you return from space. va fi disipată la întoarcerea din spațiu. And so all that heat builds up, and it actually creates plasma outside the window. Frecarea produce multă căldură și se generează plasmă în afara, în exteriorul navetei. And the temperatures are over 3,000 degrees. Temperaturile atinse depășesc 1000 de grade Celsius. But the special tiles of the space shuttle protected us inside. Dar plăcile ceramice speciale ne protejează de această temperatură uriașă. You will also see, these are our 3 computer screens. Se pot vedea și 3 ecrane de calculator. We had 5 computers on board. Avem 5 calculatoare la bord. 4 were acted in synchronization. 4 dintre ele funcționând sincron. And the 5th one acted as a backup if the software or hardware on the other 4 failed. Iar al 5-lea lucru ca backup în caz în care avem o eroare la unul din celelalte părți. And the memory in these computers, which were quite old, Memoriile din aceste calculatoare, foarte vechi pentru standardele actuale, was only 128,000 bytes of memory. Era doar 128.000 de bytes. And most of your computers will have 8 gigabytes of memory. Adică 128 de cap. Majoritatea computerelor actuale au o cantitate de mii de ori mai mare de memorie. These were basically the same computers that took us to the moon. Sunt fundamental aceleași tipuri de calculatoare care ne-au dus și pe lună. And these were the computer screens that we interacted with the computers. Iar aceste ecrane ne permiteau să interacționăm cu calculatorul. And you can see these lines on the screen. Veți vedea aceste linii pe ecran. When you're returning, if you came in too shallow, Dacă intri un prea mic la întoarcere and you were above the lines, și ești deasupra liniei, you would not re-enter and fly back to the Earth. nu vei reuși să reintri în atmosferă, ci vei ricoșa linia. But if you flew below the lines, Dacă zbori pe o traiectorie sub acea linie, the spacecraft would burn up. nava va arde în atmosferă. So that flight, because it was the first one after the Challenger disaster, Acest zbor, această misiune a fost prima după dezastrul navelei Challenger. was a very important flight in our history. A fost un zbor foarte important în istoria noastră. And that was President Bush that met us after the flight. Și atunci președintele Bush întâlnindu-ne după zbor. My third flight Al doilea zbor was another mission a fost o misiune that was a secret one, very secret. care a fost secretă, foarte secretă. So again, I can't tell you too much about it. Așa că din nou nu pot să vă spun prea multe. We were all military officers. De toți membrii echipașului făceam parte din armată. But I can tell you that our crew flew farther north and south over the earth Dar pot să vă spun că am zburat mai departe spre nord și spre sud than any human beings have ever done decât comparativ cu orice altă misiune spațială in space. So this is a picture of one of the cameras that we used on that flight. Iată un aparat telefon folosit în acest zbor. Here's a picture of Antarctica. Iată o poză antarctică în spațiu. And this is how you can see, we saw on one of the previous lectures, how you can see cities with satellites. This is using the human eye and cameras. This is New York City. Iată New York. This is Manhattan. Manhattan. And at the time when we took the pictures, the Twin Towers were still there. Iar atunci când am făcut fotografia, turnulurile gemene erau în picioare. If you take the same picture at night with a smaller camera, Dacă e aceeași fotografie noaptea cu o cameră mai mică, you see the same outline. This is New York, Manhattan. vezi din nou New York și Manhattan. And who knows what this is? Ce este această imagine? Aurora Borealis, yes. So this is, we flew very far north
south, and so we would see the aurora borealis in the north, Am zburat foarte departe spre nord sau spre sud and the aurora australis in the south. și am trecut chiar prin aurora. And this was my final mission. Aceasta este ultima misiune în care am zburat. And in this patch, you can see the shuttle with the space laboratory in the back. Poți vedea în imagine naveta spațială și laboratorul spațial atașat. And this was our team of our crew that we divided into two parts, Echipajul nostru împărțit în două părți, so that we could fly, we could work round the clock. astfel încât să putem lucra non-stop. And we had astronauts from ESA. Aveam și astronauti din partea ESA. This was me, and this was Ulf Merkel from Germany. Acolo este el, al treilea din dreapta, și iar al doilea din dreapta este un astronaut german din partea ESA, Agenția Spațială Europeană. And also a woman astronaut from Canada. Aveam de asemenea printre noi și o femeie astronaut din Canada. We had over 70 different experiments on board. Am desfășurat 70 de experimente științifice la bord. Some of them we used ourselves as subjects. Unele dintre ele au avut nevoie chiar de noi de subiecti. This was a rotating chair Aici era un scaun rotativ that we would rotate back and forth on our side, în care eram rotiți când într-o parte când în alta, plasați lateral, sitting up, stând în fund and then also spinning head over heels. și de asemenea rostogolindu-ne. And so this was all to determine how our balance system in our inner ear works in space. Acest experiment fiind conceput pentru a descoperi cum urechea noastră internă funcționează în spațiu. We would also grow crystals Am crescut cristale of materials to make very fast computers. pentru a crea materiale necesare unor computere foarte rapide. And who knows what we're looking at in this picture? Despre ce este vorba în această fotografie, știe cineva? Ce se vede aici? This is a big river, Ăsta este un râu foarte mare. and this is desert. Acolo este deșert. This is the Mediterranean Sea. Oh, we have an answer right here. Africa. Africa. Well, that's right. This is the Nile River. This is Egypt, Este râul Nil, este Egiptul, the Sinai Peninsula, peninsula Sinai, Israel, Israel, is the Dead Sea, Marea Moartă, and over here, in the clouds, is Romania. iar aici, unde sunt noi, este România. This is the tail of the space shuttle În partea de sus se vede coada navelei spațiale, as we're looking down. pentru că noi ne uitam în jos. And you can see as you look at the horizon that the horizon looks curved. Se vede că orizontul apare curvat. And this is a picture of just looking out over the clouds during the sunset. Aici vedem o imagine fotografiată între noi din timpul apusului de soare. And that was the ending of my career at NASA. Și aici s-a terminat cariera mea la NASA. Because at that time, in 1992, Atunci, în 92, I was 42 years old, aveam 42 de ani and I decided that I wanted to fulfill my other dream in life. și atunci am decis că trebuie să-mi urmăresc alte vise în viață. And so I started medical school Așa că am început să studiez medicina, and went through 4 years of school am trecut prin 4 ani de școală de facultate and 4 years of advanced training to become an internal medicine doctor and also a pediatrician. și alți 4 ani de rezidențiat pentru a deveni doctor în medicină internă și pediatră. So I remained on the faculty at Baylor College of Medicine in Houston. După facultate am rămas sfatul profesorilor de la instituția unde am învățat. This is a picture of me pretending to be a doctor, and I really wasn't in space. Aici este o poză cu mine, prefăcându-mă ca și doctor în timpul unei misiuni spațiale, dar nu eram doctor în aceea. Because I always volunteered to give injections to the other astronauts when they needed them. Pentru că totdeauna oferam
voluntari să îi pe ceilalți astronauți atunci când era nevoie de pompe injecție. And this is me fulfilling my dream. My first job was to work in HIV and AIDS in countries around the world. Mi-am putut îndeplini un alt vis, acela de a lucra în acțiuni de ajutorare umanitară de-a lungul și de-a lungul Pământului. Aici este o poză de la începutul carierei mele și lucram cu copiii bolnavi de HIV, de cazul HIV. This picture was taken in Thailand. O fotografie este în Thailanda. And this picture was taken in Romania. Această fotografie a fost luată în România, în anul 2000. In Constanța. În Constanța. In the year 2000, because there were quite a few children at that time that were affected by AIDS. În acel moment erau mulți copii afectați de SIDA în România. This is in Botswana in Africa, taking care of children with AIDS. Spital din Botswana, dedicat copiilor cu SIDA. My next research area was in malnutrition. Lucrez de asemenea în combaterea malnutriției. And this picture shows you the causes of death in children under 5 around the world. Aici avem reprezentate principalele cauze ale deceselor în cazul copiilor sub vârsta sub 5 ani. And you can see that children die because of pneumonia, respiratory infections. Vedem că mulți copii mor datorită pneumoniei, datorită infecțiilor respiratorii. Because of diarrhea, measles, malaria, causes of problems during the birth. Probleme apărute imediat după naștere. But all of these are made worse or made more deadly by malnutrition. Toate acestea sunt făcute mai grave decât malnutriția. So I became involved in research and in treatment of children and adults with malnutrition. Așa că m-am implicat în cercetări privind malnutriția și tratarea copiilor și adulților cu malnutriție. This is a malnourished child that I treated in Iraq. Acesta este un copil malnutrit pe care l-am tratat în Irak. And these are children that I did a study with on the border of Afghanistan. Aici copii din Afganistan cu care am făcut cercetări. And these are children in Nigeria that have a disease called